Oaspeții români au ajuns în după-amiaza zilei de 27 noiembrie în fosta capitală a Bucovinei istorice. Delegația a fost condusă de către deputatul PNL de Suceava, Ștefan Alexandru Băișanu, alături de care s-au aflat Romani Strati, Vasile Anghel Siminiuc, Mihaela Popescu, dar și alți oameni de cultură. În incinta Centrului Cultural Român Eudoxiu Hurmuzachi au fost expuse publicului din Cernăuți 3 dintre cele mai reprezentative lucrări editate recent la Suceava. Este vorba despre antologia de poezie Sol Omnibus Lucet, Jupânii, semnat de Romani Strati, și lucrarea Lumini și umbre între coperți. Pe pereții Centrului Cultural Român din Cernăuți au fost expuse lucrări semnate de artistul Vasile Anghel Siminiuc, lucrări inspirate din peisaje provenind din Bucovina istorică, de-a stânga și de-a dreapta graniței. Oriunde am locuit, aici, în nordul Bucovinei, în nordul Basarabiei, în celelalte provincii românești, pretutindeni, suntem la noi acasă, având rădăcini adânci slobozite în pământul unde sunt înmormântați strămoșii și prietenii noștri. Așa cum vedeți, am venit cu o expoziție de pictură, cu un concert, un recital, muzică folk, Mihaela Popescu, membru al Cenacului Flacăra. Sper că mulți dintre dumneavoastră își vor reaminti cu drag melodiile dumnei, cu 3 lansări de carte. Dar până atunci am să spun câteva cuvinte despre expoziția prietenului nostru, Vasile Anghel Siminiuc, o expoziție cu imagini și din zona Cernăuțului și din Bucovina, din Suceava. Asta este Bucovina din sufletul lui Vasile Anghel Siminiuc și sper ca această Bucovină să fie și în sufletele dumneavoastră atunci când închidem ochii, să visăm frumos și când ne trezim dimineața, să nu fie noapte, să fie răsărit. Vasile, tu vorbești foarte mult, deci spui matrigol. Bine v-am găsit. Mulțumim că Da. Bucovinenii, românii din Bucovina, s-au grăbit să își hotărască singuri soarta. Deci prima etapă acestui act, eu văd, lansarea ziarului Glasul Bucovinei la 22 octombrie 1918, când a fost tipărit programul românilor prin articolul, adică prin articolul program Ce vrem. Apoi a avut loc constituanta românilor de la 27 octombrie 1918. Una, cum a fost întotdeauna și cum spuneau Dulce Bucovină, Vesele Grădină. Să sperăm că va fi așa, pentru că ea, acum, nordul este foarte trist de războiul care are loc în Ucraina și suferă poporul ucrainean, suferim și noi alături de ei, pentru că altfel nu s-ar putea. Au murit atâția confrați tineri, frumoși ucraineni, au murit și de rândurile noștri, românilor noștri, dar ce să faci dacă fratele mai mare din răsărit, care a venit atunci, în 1940, în urmă lui pact criminal Ribbentrop-Molotov, iată că el acum nu ne-a atacat România. Asta e una, pentru și ceva, nu ceva nou. De atâtea ori au intrat cazacii cu caielor peste noi. Dar, în caz de față, au atacat pe frații lor slavi, pe statul ucrainean independent și suveran, care, după părerea mea, acest fapt este o crimă. Vă rugăm, domnule deputat, să vorbiți. Să răspundem, doamnelor, domnilor, să încep stereotip. Sunt onorat să mă aflu astăzi aici. Aș vrea, pentru început, să vă spun tuturor că dacă vrei să te simți bine cu adevărat, vină în Bucovina, de nord. Iată că acum sudist. N-am fost niciodată în țară, eu sunt nordist, deci sudist. Vină în Bucovina, vină la Vasile Tărățeanu și dacă nu ți-o face pomelul ca să te simți împărat, nu ți-l mai face nimeni. Trecând peste asta, am să-i mulțumesc domnului Tărățeanu, evident, pentru invitație. Am să-i mulțumesc cu bunăvoința domniei sale, domnului Romică Istrate,
dacă mă și consideră prieten, să-i spun și prieten, pentru faptul că a inițiat această mișcare împreună cu domnul Tărețeanu. Mă simt onorat pentru că vin aici de fiecare dată când ajung, mă simt ca între prieteni și de aceea am să fiu mai puțin protocolat și o să încercăm să povestim lucruri. Deci, motivul pentru care sunt aici, în afară de acela de prietenie și de drag, este acela de lucru și de a vă ruga din tot sufletul să faceți acest pact cu Suceava, pentru că doar așa Bucovina întreagă ar putea câștiga în fața altor orașe, municipii, capitale de județ din România. Bucovina întreagă e enorm de frumoasă și are o cultură și o istorie inedită și fabuloasă. Bucovina de Nord singură și Bucovina din România singură sunt ca doi copii rupți de la mamă, care nu s-au văzut de foarte mult timp, stingheri și amăriți din acest punct de vedere. Deci, ține de dumneavoastră ca mâine să inițiați la rugămintea mea această chestiune și, evident, și a președintelui Consiliului Județean și a primarului din Suceava, sper. E ca venirea noastră în Bucovina și ca plecarea noastră în Bucovina, am să vin și am să plec să fie, iar va fi întotdeauna dor de dumneavoastră și dorul acesta, sunt convins, și Romica e de aceeași părere cu mine, se va stinge în momentul în care între noi nu va mai fi nicio graniță. Vă mulțumesc! Vă mulțumim tot sufletul. Vreau să spun că ați amintit că, într-adevăr, Suceava cam greu să câștige capitală a culturii din Europa fără Cernăuți. Dar vreau să spun că Cernăuțiul, amintesc aici niște cuvinte al unor oameni și că ați scris acolo, Cernăuțiul a fost de acum capitala de taină a Europei. Mai departe, a fost orașul unde erau mai multe librării decât brutării sau cârciume. Ei, acum e cam invers, mai multe cârciume și mai multe brutării, mai puțin o să fie, dar cârciume mai multe decât librării. Și iată, noi am deschis prima după 40, librăria Mihai Eminescu, căci altfel nu putea să poartă alt nume decât Mihai Eminescu și cred că aplaudăm cărțile care vin din nou la Cernăuți. Dragii mei, deoarece a fost rugat pentru un cuvânt scurt adresat de către domnul deputat, către domnul președinte, și dar mai mult ar spune către fratele nostru de suflet, Mihail Găniceru, care este un om și el al culturii, pentru că este fiul unui poet, fiul unui prozator și fratele unui istoric și critic literar de mare valoare care lucrează la Kiev, acolo Oleg Găniceru. Așa că nu e departe, chiar dacă este inginer de cultură și de istoria noastră. Domnule Mihail Găniceru, vă rugăm din tot sufletul câteva cuvinte. Vă mulțumesc. Sunt onorat să fiu între alături de dumneavoastră. Așa s-a întâmplat în viața mea că nu am fost legat direct nici de cultură, mai mult am fost legat de economie, de serviciu de stat, dar dacă vorbim despre istorie, pot să spun că, adică cu participarea mea s-a întâmplat dezvoltarea și legarea relațiilor între regiunea Cernăuți, județul Suceava și alte județuri din România, începând din anul 91. Așa s-a întâmplat că prima dată am fost în România în 88. M-am deplasat până atunci m-am deplasat și prin Kamchatka, și prin Sahalin, din țările care am fost, din țările care externe am fost numai în Mongolia, în scop de servicii, mă rog. Și după aceea, așa s-a întâmplat că am fost ales vicepreședinte al Consiliului Regional și începând din 91 până adică ziua de astăzi. Reamintim că în urmă cu 97 de ani, Congresul General al Bucovinei, format din reprezentanții aleși ai românilor și ai naționalităților din Bucovina, a hotărât la 15/28 noiembrie 1918 în unanimitate unirea necondiționată și pe vecie a Bucovinei în vechile ei hotare până la Ceremuș,
Colacin și Nistru cu Regatul României. Manifestările de la Cernăuți au fost încheiate simbolic cu un concert la chitară susținut de fosta membra Cenaclului Flacăra, Mihaela Popescu.